Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Săgetător. Voi începe ca de fiecare dată cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Mulțumesc pentru că îmi sunteți alături și acum să vedem despre ce este vorba. Luna noiembrie a debutat cu luna nouă din Scorpion, care pentru voi a avut loc în zona casei a 12-a. Acest sector din viețile noastre și din harta natală ne vorbește despre inconștientul colectiv, despre toate acele lucruri care se petrec și pe care noi în mod normal nu le vedem în viața noastră de zi de zi. Este un sector izolat, este ceva ce are legătură cu tot ceea ce ne ține pe loc, ne blochează fără ca noi să realizăm. Scorpionul este un arhetip foarte puternic care alchimizează și transformă. Este o energie de tip da sau nu. Îți place Scorpionul sau nu îți place Scorpionul? Iar pentru voi această lună vine cu capacitatea subtilă de a descoperi nuanțe de gri. Asta înseamnă că prin această lună nouă din Scorpion veți avea ocazia pentru o perioadă foarte lungă de timp să deslușiți ce anume nu funcționează în viața voastră pentru a alchimiza, pentru a vedea cum găsiți căi de rezolvare. Sunt lucruri care țin de subconștientul vostru, dar și de mentalul colectiv. Sunt lucruri pe care în mod normal nu le descoperim decât în momentul în care avem tranzite prin casa a 12-a. Puterea Scorpionului vă ajută să vindecați niște traume vechi sau să deslușiți acum un mister vechi. De ce anume nu puteți voi să faceți niște lucruri sau de ce sunteți timizi, de ce aveți anumite blocaje în această viață? Și sigur că veți înțelege despre ce este vorba, pentru că Mercur va intra în Săgetător pe casa voastră întâi. Casa întâi înseamnă eu, cine sunt eu, ce vreau eu să fac în această viață, cum mă port eu, tot ce are legătură cu aspectul fizic, corpul fizic și cu viața voastră la nivel general. Arhetipul Săgetătorului este cel care extinde, concluzionează și trece peste bariere, peste graniță, mereu în căutare. Veți avea posibilitatea să înțelegeți niște lucruri, să deslușiți un mister, să vă fie mai clar ceva anume, să vă cunoașteți mai bine sau să înțelegeți o schemă la care vă gândiți, niște treburi care v-au stresat pe voi. Apoi, Marte, cel care spune determinare, acțiune, vitalitate, intră în Leu, pe zona casei a noua. Această casă a noua are legătură în primul rând cu credințele noastre, cu valorile noastre, cu ce credem noi despre viață, filosofia vieții, mai apoi cu tot ceea ce ține de lege, chestiuni legale, străinătate, tot ce are legătură cu alte civilizații, cu aspirații în alte studii, în alte. Leul este arhetipul bucuriei, al exuberanței, al generozității. Puteți pleca în niște vacanțe, unii dintre voi, așa, la nivel foarte general vorbind. Mai apoi este vorba despre curajul de a îndrăzni. Vă schimbați credința, se petrece ceva în viața voastră, ceva care vă aduce optimism și bucurie. Vă recâștigați bucuria sau înțelegeți de ce nu vă puteți voi bucura de viață. Ce anume vă face să vă îndoiți de voi înșivă, unde nu aveți curaj sau ce anume vă blochează. Pentru că avem acea lună nouă din Scorpion din casa a 12-a care spune noi începuturi, trebuie să încep ceva și acum uite că îmi dau seama că la baza oricărei acțiuni care are legătură cu mine însumi sau însămi stau aceste credințe. Acest set de credințe pe mine mă împiedică și în această lună veți înțelege substratul, veți dezluși misterul. Vă ajută și Venus care începe tranzitul prin Capricorn în zona casei a doua, acolo unde vorbim despre bani, bani munciți prin munca voastră directă, stimă de sine, modalitatea în care voi puneți preț pe lucruri. Capricornul este semnul rigurozității, este cel care vorbește despre tradiție, despre corporații, despre exigență, dar și despre proceduri. Ne maturizăm și suntem foarte serioși. Venus în Capricorn este foarte serioasă. Vă aduce venituri în plus, vă aduce venituri concrete. Pot fi măriri, pot fi promovări, pot fi bani din chirii, să spunem, pentru cei care aveți în această perioadă imobile închiriate. Poate fi vorba despre a cunoaște pe cineva acum, nou în viața voastră și vă crește stima de sine, sau mai poate fi vorba despre următorul lucru. Prin relația cu ceilalți, cumva, mi se ridică mie acum stima de sine. Învăț
să mă iubesc pe mine și uite așa, sunt respectat și de ceilalți și îmi crește stima de sine. Guvernatorul Capricornului Saturn își reia mersul direct în Pești, pe zona casei a patra. Vorbim despre casa voastră, casa părintească, casa tatălui, relația cu părinții, bunurile voastre și tot ceea ce are legătură cu trecutul, cu rădăcinile. Peștii sunt semnul transcendenței, ei se amestecă, nu au o identitate proprie, nu știu de unde până unde ține personalitatea lor, iar Saturn aici a venit să lămurească niște lucruri. Asta este casa mea și nu poți veni în casa mea să faci tu legea, spre exemplu. Ăsta este teritoriul meu, atenție la conflicte de teritoriu și la tot ceea ce are legătură cu infecțiile urinare în cazul în care aveți provocări de genul. Acum Saturn vă spune, aici tu ești stăpân și prin faptul că tu lucrezi pentru casa ta, tu plătești chiria, plătești rata, nu are nimeni ce să îți spună sau cum să combată alegerile tale. Mai poate fi vorba despre relația cu părinții, ceva se transformă aici, v-ați îndepărta voi de părinți, în sfârșit sunteți adulți, v-ați maturizat, sunteți pe picioarele voastre, gata să vă formați o familie a voastră. Poate fi și ideea că vreți să deveniți părinți. Este o perioadă un pic aglomerată, mai ales la locul de muncă, dar și la nivel general, așa, care pe voi s-ar putea să vă epuizeze puțin, să fiți cu băgare de seamă. Apoi urmează luna plină din Taur, pe zona casei a șasea, exact ce spuneam, la locul de muncă, zona de sănătate, tot ceea ce are legătură cu echilibrul dintre casă și muncă, rutină. Poate fi vorba și despre un mentor, cineva care până acum vă sfătuia să își continue drumul pe calea sa, pentru că o lună plină înseamnă o concluzie, o finalitate. Am învățat ceva și de acum schimb niște lucruri. Taurul înseamnă stabilitate, ceva de durată lungă, ceva ce se schimbă greu, ceva ce este implementat și apoi greu schimbă acel obicei. Iar aici, pe zona de rutină, voi schimbați ceva. Se schimbă ceva în rutina voastră sau ar trebui în urma concluziilor trase, pentru că, altminteri, s-ar putea să vă fie afectată sănătatea, să spunem. Pe voi, în mod direct, vă influențează și vă impactează alimentația. Taurul înseamnă tot ceea ce eu bag în gură, alimentele cu care mă hrănesc, corpul fizic. Am grijă de corpul fizic și mintea mea este sănătoasă. În funcție de ce mănânc, sunt fericit. Cam așa. Mai poate fi vorba și despre schimbări la locul de muncă, care sigur că aduc după sine poate un efort în plus în ceea ce vă privește, doar că veți avea putere și energie să le duceți la bun sfârșit pe toate. Apoi Pluto și începe tranzitul pentru următorii 20 de ani în Vărsător, în zona casei a treia, care are legătură cu comunitatea, cu frații, cu surorile, cu familia extinsă, cu studii pe care doriți să le faceți, mai degrabă cursuri care durează puțin, dar care vă învață multe, tot ceea ce are legătură cu cartierul în care locuiți, cum gândiți, cum vorbiți. Vă veți schimba. Cumva apare aici sclipirea de geniu. Niște lucruri noi, atipice, la care înainte nu aveați acces. Este ca și când vă luminați. Vărsătorul înseamnă egalitate, fraternitate, unicitate, sclipire de geniu. Mă retrag așa cumva din sânul familiei mele și o iau pe cont propriu. Sau poate fi vorba despre a crea o comunitate foarte solidă care în viitor vă va ajuta. Pot fi și foarte multe cursuri online pe care să le faceți, poate fi vorba despre transformarea mentalității pentru următorii 20 de ani și este un tranzit foarte puternic. Apoi soarele vă ajută să vă energizați, intră în Săgetător pe casa întâi și veți avea parte de popularitate, de recomandări foarte bune, de șanse și oportunități la tot pasul. Veți fi curioși sau veți avea energie să faceți foarte multe lucruri, întrucât se anunță o perioadă mai aglomerată pentru voi, poate. Este și vorba despre înțelepciune, despre maturitatea voastră, dar cea spirituală. Și nu în ultimul rând, spre sfârșitul lunii, retrogradează Mercur, aici pe zona casei întâi. În urma acestor tranzite, voi veți trage niște concluzii. Acum veți ști ce aveți de făcut. Ceva se schimbă între 1 noiembrie, să spunem, și 26 noiembrie, când vă veți gândi la hotărâri noi, la aspecte noi din viața voastră. Marte în Leu, acolo pe casa a noua, va lucra puternic. Se schimbă vouă setul de valori, credința, filosofia vieții. În general, pe perioadele de Mercur retrograd apar din trecut
evenimente, discuții, oameni, foști iubiți cu care trebuie să concluzionăm ceva. Asta este șansa voastră, să concluzionați ceva și să vă asigurați că de acum înainte pășiți către viitor, convinși că ați făcut alegerea potrivită. Să vedem ce ne spune și oracolul. Abilități extrasenzoriale. Ia uite, psychic abilities, cel de-al treilea ochi. Capacitatea să vedeți dincolo de această realitate. Cu luna nouă din Scorpion, din casa a 12-a, veți avea așa un picior după cortină. Și cu Marte în Leu în casa a 9-a, veți vedea niște lucruri într-o formă diferită. Parcă cumva se schimbă lucrurile, descoperiți o nouă lume. Justiția. Niște lucruri care se echilibrează. Pentru unii dintre voi se pot întâmpla niște evenimente care vă confirmă faptul că trebuie să aveți încredere în abilitățile voastre extrasenzoriale, în intuiție, în clarsimțire, în clarvedere, să înțelegeți niște semne pe care le-ați văzut, care v-au fost transmise, ce ați simțit, ce v-a spus intuiția. Pe de altă parte, este vorba despre justiție divină, despre faptul că aveți acces la dreptul vostru din naștere și asta are legătură cu credința și cu filosofia vieții. Niște abilități pe care le-ați avut în copilărie. Să vă amintiți ce vedeați voi în copilărie. Poate aveați prieteni imaginari care nu erau imaginari, spre exemplu. Să fii tu însuți sau însăți în această lună. Sigur că acele tranzite pe casa 1, Mercur și Soarele și apoi retrogradarea planetei Mercur, vă vor aduce cumva multe idei. Veți fi așa plutind pe apă. Cumva vă veți da seama de niște treburi foarte importante și veți prinde curaj și putere să spuneți mai tare și mai ferm ce aveți de spus și schimbări la nivel de dietă, corpul fizic și sănătatea, un regim de viață mai sănătos, nu neapărat să țineți regim pentru a pierde kilograme. Poate fi vorba și despre asta, poate fi vorba și despre o schimbare de înfățișare, despre schimbarea stilului vestimentar, despre curățenie în garderobă, ceva. Dar aici, pentru voi, această lună este de maximă importanță la nivel spiritual. Găsiți voi o cheie, se activează în voi ceva. Regele de spade, vărsătorul din casa a 3-a, rota destinului, care este fix Jupiter, guvernatorul vostru, luna aceea nouă din Scorpion și regele de bâte. Leul, Marte din Leu din casa a 9-a. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o relocare, despre niște gânduri pe care le aveți să reveniți în țara natală sau să înțelegeți de ce v-ați mutat din țară. Pentru alții dintre voi este vorba despre o călătorie pe care o faceți în această lună, în străinătate sau în țara natală, dar care are un scop vindecător. În zona relațiilor de iubire, mai ales dacă sunteți singuri, nu aveți un partener, puteți conștientiza că vă este frică sau teamă. Aveți o teamă aici. Temerile sunt și se regăsesc în permanență sub această arcană luna care vorbește despre psihic și subconștient. Din subconștientul vostru, cumva vă este teamă să fiți voi înșivă sau de câte ori ați fost voi înșivă, parcă ați fost respinși și de-a lungul timpului a trebuit să vă ascundeți poate adevărata personalitate pentru a fi pe placul celorlalți. Începând cu această lună, puteți fi liniștiți, lună noiembrie, pentru că nu mai trebuie să fiți pe placul nimănui, trebuie să fiți voi, eul vostru autentic și acest drum, această modalitate va aduce vouă un nou partener. Sau să aveți mai multă încredere în voi înșivă, să conteze mai mult părerea voastră despre voi înșivă decât a celorlalți, pentru că asta va aduce succes. Pentru cei care aveți deja o relație stabilă, este vorba despre faptul că voi și partenerii voștri de viață aveți un sens comun aici. Unii dintre voi ori ați vorbit despre divorț și pentru voi se întâmplă, dar vă este teamă să fiți pe cont propriu din diferite motive, pentru că nu aveți curaj. Unii dintre voi sunteți în niște relații care sunt disfuncționale și nu aveți curaj să vă separați, să plecați pe drumul propriu, pentru că există codependență acolo și identificarea cu celălalt, când vine vorba despre activități și relație.
stau cu tine pentru că nu știu cum este să stau singur. Poate fi vorba și despre asta. Pe de altă parte, cei care sunteți în relații bune, funcționale, uite că veți avea unii dintre voi posibilitatea să deveniți părinți. Luna este cea care atunci când tranzitează anumite case astrologice poate aduce o sarcină, sau poate fi vorba despre faptul că trecem peste niște provocări, peste niște lucruri de care ne-am temut, peste o povară, peste niște probleme și în sfârșit respirăm liniștiți. Este de asemenea aici o puternică influență a lui Pluton din Vărsător, pe zona casei a treia, și despre faptul că sunteți mereu pe drumuri sau foarte ocupați și simțiți că unii dintre voi v-ați deconectat de partenerii voștri de viață și începând cu această lună vă apropiați mai mult unul de celălalt. Mai este aici și posibilitatea de ascensionare a unor studii, a sprijinului reciproc, faptul că aveți de învățat foarte mult unul de la celălalt, voi de la partenerul vostru de viață și el de la voi. La nivel de plan financiar apare o șansă, s-ar putea să fie nevoie să dați o probă, un test, un examen, un interviu, de care s-ar putea să vă fie frică pentru că nu aveți încredere în voi înși vă suficient de mult, dar care vă aduce, uite, succes, pentru că aveți putere, aveți energie și aveți aptitudinile necesare, trebuie doar să deveniți conștiente sau conștienți de ele. La nivel medical, atenție la oboseală și la psihicul vostru, pentru că faceți prea multe lucruri, sunteți prinși într-un cerc, într-un ciclu din acesta repetitiv, aveți taurul voi acolo pe casa 6, multă anduranță, faceți foarte multe lucruri, dormiți, s-ar putea unii dintre voi foarte puțini, sau atenție la sistemul endocrin și la sistemul limfatic, la drenaj limfatic și la sedentarism, să vă mișcați mai mult corpul. Mai poate fi vorba despre bazin și picioare, despre dureri de coloană, mai ales dacă stați foarte mult pe scaun, dar să fiți atenți și la palpitații, la tahicardie, la tot ceea ce are legătură cu partea cardiovasculară, să-i spunem așa. Dacă vă știți cu provocări, s-ar putea să fie nevoie să țineți un regim, să aveți grijă. Da. Apoi, să vedem mai departe. Mult de lucru. Veți avea foarte mult de lucru sau este vorba despre faptul că această lună vă demonstrează și vă aduce în prim plan faptul că puteți singuri, că nu depindeți de nimeni și de nimic. Este o lună care pe voi vă întărește, vă ridică foarte mult stima de sine. Venus guvernează această casă a doua și voi aveți Capricornul aici. Seriozitate. Nu ai cum, dacă ești serios, să nu reușești și vei fi văzut foarte serios și foarte apreciat. Aici avem din nou luna. O frică, o teamă, poate aveți legătură cu cineva din zodia racului foarte puternică sau este vorba despre mama. Mama este cea care vă încurajează sau dacă, nu știu, mama a fost cea care a stat mai mult pe lângă voi și v-a crescut. Foarte multe dintre fricile voastre sunt fricile mamei și vă puteți elibera acum. Și dacă trăiește și dacă nu trăiește, nu contează, noi suntem oricum toți interconectați. Pot fi niște vești, poate fi deslușirea unui mister, așa cum am spus cu luna nouă din casa a 12, aflați niște lucruri, aflați niște secrete care poate nu vă privesc sau pur și simplu veți avea capacitatea aceea fină să puneți cap la cap niște informații din zona aceasta ezoterică, ocultă, din zona conspirațiilor, unde vă ajută pe voi, vă convingeți voi de ceva foarte important și racul, uite că am vorbit, casa părintească și posibilitatea de a vă extinde, de a progresa în anumite demersuri. O lună foarte bună alături de partenerul vostru, eliminarea grijilor, o lună foarte bună să discutați despre fricile și grijile voastre, o lună foarte bună pentru voi să achiziționați o mașină sau să vă schimbați mașina, poate fi și trecem la următorul nivel și suntem mai serioși pentru că avem luna plină în Taur, cumva ceva în rutina noastră trebuie să se schimbe, ni se schimbă rutina și apar aici lucruri noi cu care trebuie acum să vă obișnuiți să vă adaptați. Unii dintre voi puteți discuta, puteți evita o separare, dar sigur că vă puteți împăca cu cineva, este și o șansă și noroc aici. Nu se poate, a treia oară luna. O alegere importantă, să știți că este aici. Cavalerul de spade. Feminitatea. Dreptul cuvenit la niște lucruri. O proprietate. Semnarea unor acte și regele de monede.
sprijin v-a fost tata și v-a crescut mama, poate pe unii dintre voi, sau este vorba despre fricile mamei pentru că tata a fost indisponibil. Pentru cei care sunteți interesați, sigur că de aceste lucruri. Relația cu banii o învățăm de la tata. Apoi, avem judecata. O luați de la început. Posibilitatea să vindecați ceva. Dacă aveți vreunul dintre părinți cu provocări medicale, se poate vindeca. Uite, aici sunt chestii care țin de astm, de bronșite, de plămâni, de tristețe. Tristețea neamului. Voi vă puteți elibera de tristețea neamului pentru ca de acum înainte să fiți pe cont propriu, pentru că ați servit neamului, ați ajutat neamul prin tot ce ați făcut, prin tot ceea ce ați lucrat până acum, ați trăit, ați experimentat. De acum înainte sunteți voi și voi și trebuie să vă ajustați viața. Este o lună de parteneriate, o lună în care, conform proverbului de ce îți este frică, de aia nu scapi, voi veți scăpa de ceea ce v-a fost frică. Vă eliberați de un stres și este un stres major și vă liniștiți. Sunteți pe picioarele voastre, este și o creștere financiară aici, este și un partener stabil pentru foarte mulți dintre voi aici. Să vedem pe partea financiară ce ne spun cărțile. Epuizat. Să te încarci energetic și să-ți aduni așa cumva gândurile și să cauți. Ceea ce cauți tu te găsește pe tine. Se întâlnește cererea cu oferta. În orice zonă, în orice arie din viața voastră. Pentru unii dintre voi se activează un fel de trezire spirituală, profunzimea vieții. Să vedem ce ne spun talismanele. Se schimbă frecvența pentru voi la nivel de credința, viața, se închide ceva, vă schimbați părerea despre ceva, nu știu, vedeți numere repetitive, ceva uite, un capitol se închide, vă transformați, vă schimbați. Un as în mânecă, semnați niște acte, unii dintre voi vă căsătoriți, alții dintre voi vă eliberați de ceva, primiți o moștenire, poate se încheie ceva în această iarnă. Este o iarnă importantă, este un sezon important cu multe schimbări. Ce este pentru tine este pus deoparte. Un element de surpriză, o surpriză extraordinar de plăcută, o conversație, omul potrivit la locul potrivit. Intrați în niște grupuri de oameni care vă ajută să vă eliberați de stres. Voi sunteți într-un conflict cu timpul, atenție la glanda tiroidă și sistemul endocrin, la kilograme în plus. Poate de aceea trebuie să aveți grijă la ce mâncați. Din nou, elementul de surpriză aici pot fi copii, membri noi în familia voastră, ceva ce are legătură cu casa copiilor sau voi, creativitatea voastră, curajul, entuziasmul. O veste extraordinar de bună și niște petreceri la care mergeți, sunteți invitați la zile de naștere, vă sărbătoriți voi ziua de naștere. Uite, poate fi și o sarcină. Aici avem din nou justiția. Poate fi o căsnicie, semnarea unui nou contract de muncă pentru cei care se știu în situații complicate cu provocări în relații. Poate fi un divorț, dar care să vă ajute să vă eliberați de stres dacă este o situație toxică acolo. Din nou, credința voastră, studii înalte. Vă întoarceți la niște studii sau obțineți niște diplome, o calificare, o nouă poziție la locul de muncă. Unii dintre voi veți pleca într-o vacanță, alții dintre voi vă puteți achiziționa o mașină, schimbați mașina, vă luați una mai frumoasă, mai confortabilă, așa cum vă place vouă, niște calcule. Ceea ce ați prevăzut este bine pentru voi, este bun pentru voi. Poate fi și la nivel financiar, sunteți mulțumiți de viața voastră, vă cresc veniturile, aveți o victorie, poate fi și pentru unii dintre voi un câștig la loto, la loterie, să jucați la o tombolă, este și asta foarte important. Iar pentru alții dintre voi a venit vremea să triumfați, dar trebuie să fiți voi înși vă, să vă desprindeți de neamul vostru. Atenție că în viața voastră joacă un rol foarte, foarte important frații și surorile sau familia extinsă. Neamul vostru. Vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o lună noiembrie minunată. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!